Scăture ce crede că e de la gheață, de la gheață, da de la gheață. Aoleu, bă, ce mă enervează, bă, pinguinii ăștia retarzi. Hai că plec de lângă ei, că poate mai vin la mine violatorii. Violatorii în grup, ești nebun, mare gangbang ce-mi dau. Ești nebun, mare gangbang ce-mi dau. Da, acum am dat-o în あの拳だと顔どにも効かんわい。お前はもう死んでいる。何？ Hai, unde-s băieții? Hai, Crow, hai, Crow, hai, Crow, unde ești, unde ești? Hai că știu că ești pe aici, pe undeva, hăți! Salut, Dorian! Băi, Johnule, tu mă știi pe mine, iată că te văd la televizor. Eu te-am ajutat, eu am crezut că copii, că eu dacă te prind nu te voi mai lăsa. Asta e forma frumoasă de a-ți spune că nu te voi mai lăsa. Да, сука, новый автомат, Шорек, семерка, сука, мы палим города. Ра-та-та-та-та, да, сука, это на века. Папа, да, ака, то как мы валим на бедах. Ра-та-та-та-та, да, сука. Club Music, dar acum nu mai găsesc, fără mișto, nu înțeleg de ce. Club Music, hai că dau mai... Ia, te bă, cu gagici, e cu gagici muzica asta. Gagici, gagici, dacă intrați, scrieți Club Music, numai cururi de alea. Sarsavat, marmalat, șocolat. Dă o bucată șoboară, nu cred! Ursul Ulache, prost! Bă, de ce mergi așa de încet, Ursulache? Haide, bă, bul! Haide, bă, haide! Mori! Scăture ce crede